It is an honor for me to invite Ms. Tamara Samar, Ambassador of Israel to Bucharest. Doamna Leslie Wise, președinta Comisiei Guvernamentale Americane de Păstrare a Moștenirii Americane din Străinătate, President of the American Committee for putting into value American Heritage Abroad, și pe domnul primar Marius Călin Savo, and Mayor Marius Călin Savo, ca să vină să ne ajute la tăierea oficială a panglicii a acestui memorial frumos. inaugurate the monument. Thank you very much. Aș da acum cuvântul domnului primar Marius Savo And now ca să Mayor Marius Savo. Excelența dumneavoastră, doamnă ambasador, Your Excellency Ambassador, Excelența dumneavoastră preanalt sfințite, Your Excellency High Priest, reprezentanții ai Guvernului American, reprezentanții ai Guvernului României, representatives of both American and Romanian domnule government, subprefect, domnilor reprezentanții ai Parlamentului României, senatori și deputați, senators and representatives, dragi oaspeți, dear guests, gherleni, from Gerland, evrei din Israel, din from America și din Israel, Canada, America, and wherever, dragi cetățeni ai municipiului Gherla. dear citizens of Gerland. Orașul Gherla, The city of Gerland, definit ca un spațiu al memoriei comune, defined as a space of common memory, ilustrează multiculturalismul prin specificul său. illustrates multiculturalism through its specificity. Interferența istorică a unor Historical culturi și popoare, interference of cultures and peoples, români, maghiari, armeni, Romanians, evrei. Hungarians, Armenians and Jews. De la așezarea romană și până la orașul baroc, The Roman settlement and to the Baroque city, ale cărui frumuseți le puteți admira și which astăzi, you can admire today as well, această comunitate This a community evoluat material has developed both materially și s-a îmbogățit cultural și and spiritual culturally and spiritually, prin efortul și viziunea locuitorilor săi, the common effort of its inhabitants, indiferent de etnie with no sau regard religie. to ethnicity or religion. Acest curs natural al vieții This natural course of life a fost încercat de-a lungul trecutului tried during the past de o serie de evenimente by a series of events care au marcat definitiv marking conștiința definitely colectivă. the collective consciousness. Printre acestea, Among these, Holocaustul, the Holocaust, prin multiplele sale implicații, through its multiple implications, ilustrează o traumă a umanității, a human trauma, o detașare înfricoșătoare de tot ceea ce poate fi a rațional terrible detachment from anything that can be considered rational sau uman într-o or ființă human umană, in a human being. dezumanizarea victimelor, The dishumanization of the victims reduse la un set de Reduced. unități cantitative, to a mere quantity, a precedat genocidul și preceding the etnocidul genocide and the ethnocide, programat al celor 6 milioane de evrei. which has been programmed for 6 millions of Jews. Cărămidăria ghetoului din Gherla The brick factory, which became a ghetto in Gerla, cuprindea aproape 1600 de evrei had almost 1,600 Jews. în urmă cu 72 de ani, 72 years ago, mai precis în anul 1944. in 1944.
Dintre aceștia, 400 erau originali chiar din oraș, 400 of these were originating in the city itself, ceilalți fiind aduși din comunele vecine. brought from the neighboring villages. Transferul acestora în ghetoul din Gherla, The transfer into the ghetto din Cluj, from Cluj s-a derulat sub comanda was lui unfolding Lajos Tomosi, primarul Gherlei. under the command of Lajos Tamás, the mayor of Ce să Győr. faci? Asta este sorta noastră a primarilor. This is our fate, the fate of the mayors. Și a lui Erno Berețchi, respectiv And of Andros Erno Beretzky and Ivani, ofițeri Andras comandanți Ivani, ai poliției commanding orașului officers of the police Gherla. from Gherla. Ghetoul din Cluj, The din ghetto zona from Cluj, Iris, in the district of Iris, una din cele mai mari One din Transilvania de of Nord, the largest in northern Transylvania, organizat de autoritățile organized hortiste, by the Hortist authorities, se afla sub comanda directă a lui Laszlo Urban, șeful was poliției, under the direct command of Laszlo Urban, the chief of police, asistat direct assisted directly de comandantul local By the al local serviciilor commander germane de securitate. of the German SS. Evacuat de autoritățile de ocupație în 6 transporturi, Evacuated by the authorities in 6 transports între 25 mai between și May 9 25th iunie and June 1944, 1944, cei peste 18.000 de evrei the over 18,000 Jews au urmat un drum lung followed a long road. și istovitor al morții It was a road to death spre lagărele de exterminare, towards the extermination camps. de unde puțini au reușit să supraviețuiască Very few managed to survive și să ne relateze drama lor. and to tell us about their drama. Citez. I quote, Dacă am îndurat atâta suferință if we have gone through all these sufferings, și dacă vor mai exista încă evrei, if there will be Jews left, când totul se va termina, when this all will be over, atunci evreii, then the Jews, în loc să fie osândiți, instead of being sentenced, vor fi dați drept exemplu, will be an example. spunea Anne Frank. Anne Frank. Ziua amintirii, The Day of Remembrance, zi națională de comemorare în Israel a victimelor Holocaustului, which is a national commemoration in Israel, poate fi rezumată în sintagma: can be resumed in the words, cine uită, nu who merită. forgets does not deserve. Iar pe aceste And considerente on this consideration, se înscrie și demersul meu ca primar al municipiului Gherla the steps I have taken as a mayor of Gherla, de a iniția demersurile initiate necesare what was necessary pentru amenajarea unui spațiu al memoriei to find a space for memory dedicat victimelor dedicated to the Holocaustului victims of the Holocaust din Gherla from Gherla și localitățile limitrofe. and the neighboring places. Mulțumesc comunității I thank evreiești the Jewish implicate, community for its endeavor. domnului Zoltan Blum, Mr. Zoltan Blum, cetățean de onoare al orașului nostru, who is an honorary citizen of our city, singurul supraviețuitor The only survivor al Auschwitzului și singurul evreu din from Gherla, Auschwitz and the only Jew from Gherla, și bineînțeles tuturor celor care au înțeles and definitely to all the others who have understood că doar vorbind despre trecut only speaking about the past, putem evita we will be able to repetarea avoid ororilor lui. the repetition of its horrors. Vă mulțumesc mult. Thank you. Vă mulțumim foarte mult, domnul primar. Thank you, Mayor. Stimați oaspeți, Dear guests, sunt impresionat de participarea și interesul tuturor la acest proiect. I am impressed by your participation and interest in this project. Înainte de a invita oaspeții onorați care vor lua cuvântul, Inviting our guests to take the floor, aș vrea să I would mulțumesc echipei de creație și executare a to thank proiectului. the team who has created and executed this monument. Domnul Mihai Azicovici, care a Mr. propus Mihai Zikovic, piesa centrală a monumentului, who suggested the central piece of the monument, cele două pietre, o metaforă a muncii de sclav, the two stones representing slave labor, arhitecții Dominic și Raul Telechi, The care au conceput întregul complex, architects Dominic Strauss, who have conceived who have conceived the entire complex, arhitectul Bogdan Suciu Ciulei, care s-a ocupat de implementare, and the architect Bogdan Suciu-Ciulei, who has implemented the project.
Și în mod special, and especially firma Frații Kötte, condusă de maestrul János Kötte, the firm led by Master János Kötte care a muncit cu abnegație deosebită have worked very hard la construcția proiectului. to build this project. De asemenea, le mulțumesc Likewise, tuturor I wish to thank all celor care ne-au ajutat, who have helped us, cu mențiuni speciale with special mention pentru Alexandru Sommer, Gabi Bunea, Alexandru Sommer, Gabi Bunea, Menahem Peleg, Menahem Telek, primarul Marius Călin Sabo the mayor Marius Sabo, și personalul primăriei Gherla and the staff of the mayor pentru ajutorul deosebit For- acordat în decursul acestui proiect. their help in unfolding this project. היעד שלך נמצא La בשמאלך. să împlinește 72 de ani de când 1600 de cetățeni We count 72 years since 1,600 citizens nevinovați, unfolding not guilty, au fost innocent, au fost luați cu citizens forța de acasă, have been taken forcefully from their homes, deținuți în ghetou de la fabrica de cărămizi din Gherla have been held in the ghetto of the brick factory in Gerla, și pe urmă trimiși în lagărul de exterminare Auschwitz-Birkenau. and finally sent to the extermination camps in Auschwitz and Birkenau. Din cei 1600, cam 1000 erau din Gherla. About 1,000 of the 1,600 were from Gerla. Ceilalți din satele învecinate. The others from the neighboring villages. Gherla la vremea respectivă avea 7000 de locuitori. Gerla had 7,000 inhabitants, Deci 14% which means din that populația 14% of the orașului local population a fost deportată. was deported. După război, After the war, au revenit în oraș cam 40 de evrei. about 40 Jews came back to the city. Pe urmă au venit alții din alte părți și comunitatea Others evrească joined them, and the community a renăscut în anii de după război. was reborn in the years following the war. Mulți din cei care sunt azi aici au venit de peste mări și țări pentru a-și Many onora rudele Of pierdute. those who have come today have come from across countries and seas to honor their relatives. Noi suntem copiii Gherle de după război. We are the children of Gerla following the war, after the war. Am copilărit în jurul acestei sinagogi frumoase, Our childhood was around this beautiful synagogue, care ar trebui reabilitată. which should be rebuilt. Dar asta este o altă temă. But that's another subject. Unii din prietenii mei, Some of my friends, cu care umblam la școala ebraică, Haider, which we visited together with the Hebrew school în sinagogă și cu care ne jucam în această curte, in the synagogue and with which we played together in this yard, sunt aici cu noi. are Avi here Mendel, with us. Avi Mendel, Erwin Lazar, Milu Potaki, Gita și Tibi Deutsch, Viviana și Ivan Kirsch. Majoritatea am crescut fără bunici. The majority of us grew up without grandparents, Cu mici excepții. with small exceptions. În anii 50 nu In erau the bunici 50s, we had no grandparents, și nu erau adolescenți evrei. and we had no young people. Erau doar părinți There were only parents reveniți din lagăr și who copii had come back născuți from the camp and children born după război. after the Second World War. Noi suntem generația care a trăit în umbra Holocaustului We are the generation that grew up in the shadow of the și Holocaust, am fost afectați mult mai mult decât ar fi vrut părinții noștri, deeply affected more than our parents had wished, care de multe ori încercau să ne protejeze prin tăcere. who many times tried to protect us, keeping silent. Acum, când suntem și noi bunici, Now when we are grandparents in our turn, ne dăm seama mult mai we bine realize de întreaga tragedie a ceea ce a fost the whole Holocaustul. tragedy that happened. Lucrând cu diferite surse și organizații, am reușit să identificăm 1040 de nume de martiri. Managed to identify 1,040 names of martyrs using cooperation with different organizations. Numele lor este onorat pe acest zid You can read their names on that wall. și noi, urmașii lor, Their followers avem datoria sfântă de a nu uita. holy duty not to forget. Deasupra numelor avem un citat din liturghia Avinum Malkeinu. Above the names we have a quotation from the gospel. Părintele nostru, regele nostru, Our Father, our King, nu uita pe martirii care au don't murit forget the martyrs în numele Tău sfânt. who have died in your name. Părintele nostru, regele nostru nu-i va uita.
Our Father, our King, do not forget them. Și sperăm că And we atunci hope- când numele lor este înscris în granit, When their name is written in granite pe acest zid frumos, on this beautiful monument, nici locuitorii Gherle nu-i vor the uita inhabitants of Gerla will not forget them either. și mai ales nu vor And uita especially will not forget despre ceea ce s-a petrecut la Gherla în primăvara anului what 1944. has happened in Gerla in the spring of 1940. Este o lecție de istorie locală It is a lesson of local history care trebuie predată tinerilor de azi, that has to be taught to the young people from today. pentru că numai când Because- înțelegem trecutul, Only understanding the past, putem evita aceleași greșeli. we în can viitor. avoid it. Avem onoarea să o invităm We la have- podium The honor of inviting to take the floor pe doamna Tamar Samash, ambasadoarea statului Israel. Madam Ambassador of the State of Israel. Domnule primar Mayor, Scalin Sabo, domnule prefect Gheorghe Ion Vuscand, Mr. Prefect, stimatele domnul Rabin Șafer Chief și domnul Rabbi. Rabin Panet, and Rabbi, stimatele membri al Egliza Cristina aici, distinguished members, drag membri a comunității evreist din Gherla, dear members of the Jewish community from Gerla, distinți invitați. distinguished guests. Este o onoare să mă aflu aici pentru a marca împreună inaugurarea memorialului Holocaustului și onora astfel memoria celor 1040 de vieți nevinovat, bărbați, femei și copii evrei din Gherla care a pierit în timpul Holocaustului, precum și a supraviețuitorilor aceste tragedii. It is an honor for me to be present in the inauguration of this monument in remembrance of the 1,040 martyrs, men, women and children who have died in the course of that tragic event in history which was the Holocaust. Ne amintim astăzi We cu remember emoție și durere vechea comunitate pain. evreiescă din Gherla, The old Jewish community from Gerla, ai care membrii au fost deportați în the lagăre members of which Lemnist have been deported și au suferit o dispariție completă and have suffered a terrible disappearing pentru singur motiv for the simple reason a apartenențeilor antice pentru vina de a fi evrei. for the guilt of being Jews. Nu există cuvinte There pentru are no a words. descrie ororile acestei pagine negre a istoriei. To describe this black page of history and its horrors. Nimeni nu va putea uita. Nobody will be able to forget. Ignora să subestima vreodată amploarea unei tragedii fără precedent. This has been a tragedy with no precedents. În fața acestui monument, In front of this monument, ca și în alte locuri similare din România as well as in similar places in Romania și din lume, and in the world, ne suntem copleșiți de suferințe we are overwhelmed by suffering pe care atât de mulți din frații și surorile noastre le-au îndurat. which have been endured by our brothers and sisters. Prin acest memorial le aducem un omagiu This memorial is a homage, și promitem să And we nu promise amintim veșnic datoria noastră that we shall never forget our duty față de viața, pace, credință și Towards- speranță. life, faith, and tolerance. Prin durare și eforturi considerabil Through terrible pain and effort, de-a lungul ultimelor decenii, along the last decades,
Domnul Zoltan Blum a reușit să mențină viul spiritual evresc din Gerla. Mr. Blum has managed to keep the Jewish spirit alive in Gerla. Revitalizarea comunității evreiești, recondiționarea sinagogii și ridicarea acestui memorial nu a fost posibil fără sprijinul remarcabil al evreilor originari din Gerla. The renewal of Jewish life, this monument and the rebuilding of the synagogue are not possible without the help of those Jews who originate from Gerla and live all over the world. Fost locuitori și descendenți în acestora răspândiți acum în întreaga lume. Former inhabitants of this city who have now come back from the entire world. Îi felicit pe domnul Mike Klein I congratulate Mr. Mike Klein pentru mobilizarea extraordinară for pe the parcursul extraordinary mobilization ultimor ani, in the last years care a făcut posibil ca inițiativa lui Mihai Escovici să se materializeze. that the perspective and the project of Mike Isaacovich would become true. Este un exemplu deosebit de solidaritate și uniune a poporului evreu. It is an example of solidarity and union of the Jewish people. Simbolizează țara poporului nostru, And it symbolizes the state of our people, transmitând totodată un puternic mesaj de continuație. and sends a strong message of continuity. Doresc să asigur comunitatea evreiască I wish to assure the Jewish community de sprijinul meu de plin pentru activitatea viitoare, of my full support for their future projects, menține să prezerve cultura și identitatea poporului nostru. meant to preserve the culture and civilization of our people. I also want to express my sincere appreciation Doresc de for the asemenea help să exprim sincera mea apreciere we were given by Mr. Primar Marion Kalin Sabo, primarului Călin Sabo, Primaria Municipalului Gerla, to the mayor's office, pentru organizarea For acestui organizing eveniment. this event. And I want to thank Mrs. Weiss for being here with La fel us. cum doresc să mulțumesc doamnei Vaz pentru că este prezent aici printre noi. Vă mulțumesc. Thank you very much, Madam Ambassador. Mulțumesc, doamna ambasador. Îi dăm cuvântul domnului Alexandru Florian de la Da. Institutul Elie Wiesel din București. Mr. Alexandru Florian from the Elie Wiesel Institute in Bucharest will take the floor. Domnule Blum, Mr. Blum, Excelența voastră, doamna ambasador, Your excelență Excellency la București, Ambassador, domnule primar, Mr. Mayor, dragi supraviețuitori și urmași ai supraviețuitorilor Holocaustului, dear survivors and followers, doamnelor și domnilor, ladies and gentlemen, în urmă cu 72 de ani, 72 years ago, aici la Gherla, here in Gerla, se întâmpla un dezastru uman. a human disaster took place La Cluj, in Cluj, Sighet, Sighet, Oradea, Oradea, Bistrița, Bistrița, Gherla Gerla, și alte orașe, and other towns. avea loc ultima etapă The last stage a distrugerii evreilor din Ardealul de Nord. of the physical destructions of Jews in northern Transylvania took place. După numai câteva săptămâni de adunare și ghetoizare, After a few weeks of collecting them into ghettos, peste 110.000 de evrei over au 110,000 fost Jews trimiși were la sent Auschwitz. Autoritățile ungare de atunci by the Hungarian authorities of that period, au coordonat și au colaborat cu Germania nazistă coordinated and collaborated with Nazi Germany pentru conceperea și desfășurarea acestui plan. for conceiving and carrying out this plan. Aproximativ 15% dintre evreii deportați s-au reîntors. 15% of the deported Jews managed to return. Astăzi, Today, din inițiativa Organizației Evreilor
din Gherla from the initiative of the Jewish community originating in Gerla și a inimosului Mike Klein, and the Heartful Mike Klein, cu susținerea administrației locale și a domnului primar, sustained by the local administration and the mayor, un proiect privat a private project, a devenit un bun al orașului Gherla. has become a common property of the city of Gerla. Memorialul The memorial este expresia is an expression memoriei publice a Holocaustului din România. of the public memory of the Holocaust in Romania. El are menirea de a produce emoție și atitudini It has the mission to produce emotion and attitude pentru prezent și viitor. for the present and for the future. Acest spațiu evocator This- se deschide spre locuitorii orașului Evocatory space opens towards the citizens of Gerla, și astfel ei împărtășesc tragedia and so they share victimelor the tragedy of the victims. și totodată își asumă lecția etică They assume the ethical lesson a unei istorii politice criminale. of a criminal political history. Să nu trecem indiferenți prin viață, We cannot pass indifferently through life. să învățăm din istorie. We have to learn from history. Ca urmare a politicilor publice ale memoriei și educației despre Holocaust, Public policies of education and memory of the Holocaust, realizate în România în ultimul deceniu, which have been realized in Romania in the last decade, anul acesta țara noastră our country deține holds președinția the presidency, Alianței Internaționale of the- pentru Memoria Holocaustului. International Alliance for the Memory of the Holocaust. Este un gest semnificativ It's a significant gesture pentru încrederea celor peste 30 de state membre ale Alianței the trust of the over 30 states members in this alliance în demersurile educative in their educative endeavor și de combatere a antisemitismului to fight anti-Semitism instrumentate în țara noastră. instrumented in our country. Viața însă este contradictorie. But life is contradictory. La Gherla In Gerla, comemorăm. we commemorate. La București In Bucharest, întâlnim afișe electorale we find electoral posters ale unor partide of extremiste parties care from the proclamă extreme România naționalistă. proclaiming a nationalist Romania. Sintagmă ce amintește de apucăturile phrase extremei dreapta interbelice. that reminds us of the extreme political right during the two world wars. Important este însă faptul că statul, Important is the fact that the state, guvernul și the președinția government României and the presidency au exprimat cu claritate clearly expressed decizia de a consolida democrația, decision to consolidate democracy, de a combate antisemitismul și rasismul. to fight anti-Semitism and racism. Astăzi aici la Gherla, Today here in Gerla, monumentul în fața căruia ne aflăm, the monument which we are facing încheie practic closes practically cu responsabilitate și demnitate civică with responsibility and civic dignity un ciclu al istoriei noastre recente. a chapter of our recent history. În numele Institutului Național pentru Studierea Holocaustului din România, Elie Wiesel, The name of the International Institute, Elie Wiesel, și a Guvernului and României, the government of Romania, mulțumesc supraviețuitorilor și urmașilor aici prezenți, the survivors and their followers present here. mulțumesc Organizației Evreilor din Gherla pentru inițiativă, I thank the organization of the Jews from Gerla for the initiative. mulțumesc primăriei și primarului orașului I Gherla thank the mayor and the mayor's și office, multe felicitări pentru perseverența lui Michael Klein. and congratulations for his perseverance to make it happen. Mulțumim, domnul Florian. Are cuvântul doamna Oana Rogovianu, reprezentând președinția IHRA. The floor is to Ms. Oana Rogovianu. Domnule primar, domnule Mayor, subprefect, doamna Vice ambasador, Prefect, domnule Ambassador, președinte al Comunității Evreilor din Gherla, stimați supraviețuitori și urmași ai supraviețuitorilor Holocaustului, distinguished survivors and doamnelor followers, și domnilor, ladies and gentlemen,
Doresc să exprim în numele președinției Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului I wish to express on behalf of the Presidency of the International Alliance for the Remembrance of the Holocaust cele mai calde aprecieri pentru realizarea acestui important monument the warmest appreciation for this monument dedicat memoriei Holocaustului, dedicated to the memory of the Holocaust, inaugurat astăzi la Gherla. which we inaugurate today in Gherla. Este un eveniment cu semnificație istorică, It is an event with a historical significance pentru care doresc să vă transmit mulțumirile și toată admirația noastră. for which I wish you to acknowledge our thanks and admiration. Doresc să mulțumesc de asemenea I wish to thank also prietenilor noștri din Israel și Statele Unite, our friends from Israel and the United States care au susținut realizarea acestui monument who have supported this monument și care participă astăzi alături de locuitorii orașului Gherla la această inaugurare. and who participated together with the inhabitants of Gherla in this inauguration. Memorialul din Gherla este o contribuție semnificativă la eforturile pe care România le face The memorial in Gherla is a significant contribution to the efforts of Romania pentru asumarea trecutului și pentru cunoașterea de către cetățenii României to deal with the past and to have the citizens of Romania acknowledge, în special de către tineri, especially the younger citizens, a acțiunilor tragice și a suferințelor din perioada Holocaustului. the tragical actions and suffering during the Holocaust. Ne înclinăm cu pioșenie la acest monument, We bow piously in front of this monument în amintirea crimelor și a suferințelor teribile îndurate de comunitatea evreilor din Gherla, reminding us of the crimes and the terrible suffering of the Jewish community from Gherla, cu gândul la toți cei care au avut de suferit în perioada Holocaustului, thinking of all who had suffered during the Holocaust, ca urmare a celor mai brutale și odioase acte din istoria umanității. as a consequence of the most brutal acts in human history. Exercitarea în acest an de către România a președinției Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului The presidents of the International Alliance that goes to Romania this year este o expresie a angajamentului ferm is an expression of our definite engagement pentru promovarea educației și cercetării privind această tematică. to promote education and research in this subject. Dar în plus, But in addition to that, președinția noastră la IHRA propune statelor membre ale Alianței our presidency suggests to the member states să confrunte activ și atent lecțiile trecutului cu realitățile și provocările prezentului, to actively and attentively confront the lessons of the past with the present, pentru ca astfel de momente tragice din istorie să nu mai fie posibile niciodată. in order to make such tragical moments in human history impossible in the future. Monumentul inaugurat astăzi la Gherla The monument inaugurated today in Gherla are menirea să ne amintească de acum înainte reminds us from now on că avem datoria de a face mai mult și mai eficient în acest that sens. it is our duty to make more and more efficiently Pericolelor din lumea de astăzi generate de antisemitism, extremism, rasism sau xenofobie. The monument also calls our attention on the dangers represented today by anti-Semitism, racism or xenophobia. În fața unor asemenea provocări, Confronted with such challenges, fiecare dintre noi trebuie să-și înfrunte frica și să ia atitudine. each of us has to overcome his or her fear and to take attitude. Este responsabilitatea fiecăruia dintre noi să contribuim la educarea tinerei generații It's our responsibility to educate the younger generation pentru a învăța să apere și să promoveze valorile democratice și valorile universale ale umanității. to defend democracy and universal values of humanity. Începând de mâine, se va desfășura la București timp de 4 zile reuniunea plenară a Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului. Starting with tomorrow, the Alliance will meet for 4 ongoing days in Bucharest. Peste 300 de experți, cercetători, reprezentanți guvernamentali din 41 de state, Over 300 experts, researchers and government representatives from 41 states vor discuta despre aceste tematici și vor analiza modul în care memoria Holocaustului will discuss the subject and will analyze the way in which the memory of the Holocaust este reflectată în programele de educație și în spațiul public. is reflected in our education and in the public space.
Evenimentul de astăzi de la Gherla The event today in Gerla este o importantă contribuție pe care locuitorii orașului dumneavoastră o fac la misiunea Alianței. is an important contribution of the inhabitants of this city to the works of the Alliance. Și un exemplu nu doar pentru alte localități din România, dar și din întreaga Europa. And an example not only for other places in Romania, but for the entire Europe. Vă asigur că președinția românească la Alianța Internațională pentru Memoria Holocaustului Let me assure you that the Romanian presidency of the Alliance va promova inițiativa dumneavoastră ca un exemplu de referință will promote your initiative as an example și o contribuție la o mai bună cunoaștere, înțelegere și acțiune, and a contribution to a better understanding and action, pentru că astfel de orori ale istoriei să nu mai poată fi posibile vreodată. to make it impossible that such horrors of history should be ever repeated. Închei prin a mulțumi în numele președinției IHRA și în numele Ministerului Afacerilor Externe al României Let me close thanking on behalf of the presidency and of the Ministry of Foreign Affairs tuturor celor care au contribuit la realizarea acestui monument to all who have contributed in a way or another to this monument. și doresc să asigur pe toți locuitorii municipiului Gherla de toată aprecierea și susținerea And noastră. I want to assure you all of our support and appreciation. Vă mulțumesc! Thank you. O invităm acum pe doamna Leslie Wise, președinta Comisiei Guvernamentale Americane President pentru of the American prezervarea Government Committee moștenirii americane în străinătate. for American Heritage Abroad. Mayor Sabo, members of the City Council of Gurla, Domnule primar, membri ai Consiliului Local, survivors and families, supraviețuitori și rude, Ambassador Samash, Ms. Rogovino of the Ministry of Foreign Affairs, Mike Klein, member of the community, reprezentanta Ministerului Afacerilor Externe, Mike Klein, membri ai comunității, members of the clergy, membri ai clerului and all who have participated in building this memorial. I'm honored to be here today. și toți care au participat într-un fel sau altul la construirea acestui monument. Sunt onorată să fiu prezent aici astăzi. The Commission for the Preservation Comisia pentru păstrarea of America's Heritage Abroad de moștenire americană în străinătate was established to address the concern adresează în mod preocupat that the physical remnants of the Jewish heritage in Central and Eastern Europe felul în care este gospodărită moștenirea evreiască în Europa Centrală și de Est, largely depopulated of Jews o regiune care a fost depopulată de evrei by the Holocaust and communist repression de către Holocaust și opresiunea comunistă, was being lost due to destruction or neglect. care a ajuns să fie supusă distrugerii sau neglijării. The Commission's mandate includes obtaining agreements from governments in the region Mandatul Comisiei este să obțină înțelegerea și aprobarea guvernelor și a administrațiilor locale that cultural properties, including places of worship, că proprietățile culturale, inclusiv locașurile sfinte, historic sites, cemeteries, and memorials locașurile istorice, cimitirele și memorialele will be protected and preserved. să fie protejate și păstrate It also identifies sites and helps restore and mark sites. și de asemenea identificate, depozitate și protejate corespunzător. Romania and the United States have signed such an agreement in 1992. În 1992, România și Statele Unite au semnat un astfel de acord. We are here to dedicate a memorial to the more than 1,000 Jews of Gurla and its surroundings who were murdered in the Holocaust. Suntem aici pentru a ne aminti de memoria celor peste 1000 de evrei care au pierit în timpul Holocaustului din Gherla și din împrejurimi. I want to express my appreciation for the tremendous work done to make this memorial a reality by Mike Klein, Doresc să apreciez în mod deosebit munca depusă de Mike Klein pentru ca acest monument să devină realitate. who's originally from Gurla, as you know, but now of the United States. După cum știți, el este originar din Gherla, dar acum este cetățean al Statelor Unite.
I also want to compliment the architects and the builders Trebuie să aduc complimentul meu arhitectului and the president of the Gurla Jewish Community, Alexander Summer. și președinților comisiilor care au făcut posibil acest monument. I want to mention Commission member Herbert Block and his role in facilitating the project. De asemenea, doresc să menționez membrii comisiei care au avut o contribuție deosebită. And my friends Lori and Robert Wexler, whose commitment to preserving the memory of Gurla's Jewish community is inspiring. Consider că este o inspirație să vezi efortul acesta de a păstra memoria comunității evreiești din Gherla. I'm also in Romania this week as a member of the U.S. delegation to the International Holocaust Remembrance Alliance. Sunt de asemenea un membru al Comisiei a Delegației Americane la Institutul Internațional, Alianța Internațională de Memoria Holocaustului, As you know, Romania chairs the alliance this year. care este prezidată, după cum știți, anul acesta de către România. And the mission of this intergovernmental organization Iar misiunea acestei organizații interguvernamentale is to encourage and support Holocaust education and remembrance. este să încurajeze și să sprijine educarea memoriei Holocaustului. Today's event is a perfect example for others to follow. Acest eveniment este un exemplu perfect pentru alții de a-l urma. As we gather today to memorialize and pay tribute to the Jews of Gurla, Așa cum ne-am adunat astăzi ca să omagiem memoria evreilor originari din Gherla, we meet in a peaceful place and a peaceful time for Romania. ne întâlnim într-un loc pașnic și într-o vreme de pace pentru România. This moment is all the more remarkable given the grim history of this region. Este un moment remarcabil și memorabil având în vedere istoria cumplită a acestei regiuni. As we have heard, in 1940, the fascist regime governing wartime Transylvania Așa cum știm, regimul fascist care a guvernat Transilvania de Nord în anii 1940 systematically excluded Jews from all economic and political life. a exclus evrei sistematic de la viața economică, socială, Stripped them of their fundamental human rights, le-a răpit drepturile umane fundamentale and deported them to concentration and death camps. și i-a deportat în lagăre de concentrare și de moarte. My family, 200 kilometers away, Familia mea, la o distanță de 200 de kilometri, in the Carpathians, în Munții Carpați, suffered the same fate as the Jews of Transylvania. a avut același destin ca și evreii transilvaneni. Just as happened to the Jews in Gurla, Așa cum s-a întâmplat și cu evreii din Gherla, my grandfather was conscripted into a labor brigade in 1942. bunicul meu a fost deportat într-o brigadă de muncă în 1942, When the Jews of Gurla arrived in Auschwitz on May 27th, când evreii din Gherla au ajuns la Auschwitz, s-au întâlnit probabil cu el. my mother was a slave laborer in Birkenau. Mama mea a fost o muncitoare sclavă în Birkenau. Having arrived a few weeks earlier, her family killed upon arrival. Cu câteva săptămâni înainte sosise acolo, deci a fost un fel de reunificare a familiei. As is the case with many of the survivors, the killing sites are the cemeteries of our families. Așa cum este cazul multor supraviețuitori, acele câmpii ale morții sunt cimitirele familiilor noastre. This memorial identifies the more than 1,000 Jews killed during that dark period. Acest monument identifică peste 1000 de evrei care au fost uciși în acea perioadă sinistră. It would not have happened without the leadership and the support of all of you here today. Nu s-ar fi întâmplat acest lucru dacă toți cei prezenți aici nu l-ar fi sprijinit și nu ar fi avut voința de a pune acest proiect în practică. Your work exemplifies what the Commission was founded to do. Iar munca dumneavoastră exemplifică de ce Comisia Alianța a fost înființată. To preserve, restore, protect, and memorialize Pentru a păstra, a restaura și a aduce aminte the cultural heritage of Europe associated with America. moștenirea culturală a Europei în asociere cu America. A nation of immigrants, O națiune de imigranți and in the case of Gurla, a place associated with the heritage of both Americans and Romanians. iar în cazul Gherlei, o moștenire atât a americanilor cât și a românilor. Thank you. Mulțumesc! Thank you
you very much. Domnul Rudi Markovici are câteva cuvinte din partea domnului președinte Weiner, care nu a The putut floor să is now vină. taken by Mr. Markovic, who addresses us on behalf of Mr. Weiner, the president of the Jewish community. Onorată asistență, Distinguished guests, stimați frați și confrați gherleni sau dear originari brothers and din Gherla, sisters from Gerla or originating here, trăitori în România, Israel, living in Statele Romania, Unite Israel, the United sau States, din alte părți ale or lumii. other parts, Stimați domn rabini, stimați reprezentanți ai rabbis, clerului. members of the clergy. Am cunoscut îndeaproape strădanile dumneavoastră susținute, I have known your endeavor, motivate de un devotament special motivated by a special devotion față de meleagurile dumneavoastră natale, to your native places, față de urbea în care v-ați născut și ați crescut, the devenind city where you were born and devenind raised, becoming devenind mai târziu cetățeni demni și Mai angajați în viața citizens. socială, engaged in social life economică a locurilor în care trăiți. and in the economic life in the places where you live. Știu bine insistența grupului de inițiativă a originarilor gherleni, The initiative of this group, trăitori pe aceste meleaguri, who live in these places or used to live here, de a reface lăcașul sfânt mozaic, to rebuild the synagogue în care părinții și străbunicii dumneavoastră in which your parents and grandparents au slujit cu credință pe bunul Dumnezeu, have served the Lord zilnic sau la marile noastre sărbători evreiești. daily or on the occasion of our great holidays. V-a străduit enorm să marcați istoricul oraș Gherla We have to mark the historic place of Gerla printr-un simbol semnificativ de prezență activă, with a symbol of active presence, multidimensională, multidimensional, dar și de evocare a marilor suferințe din timpul Holocaustului. but also with remembrance to the great sufferings during the Holocaust. Astăzi asistăm cu toții We all assist la un moment de excepțională aducere aminte, an exceptional moment într-o atmosferă pioasă și demnă, in a pious and dignified atmosphere, de inaugurarea monumentului memorial al Holocaustului, the inauguration of this monument, amplasat în zona laterală a sinagogii din Gherla. placed next to the synagogue of Gerla. Meritați din plin domnului primar Sabo, domnule Klein, Mr. Mayor, frații Mr. Klein, Cheleti și ceilalți nominalizați de domnul Klein, and all mentioned by Mr. Klein, felicitările și mulțumirile noastre you deserve our congratulations and our thanks. ale celor 7500 de evrei Of the 7,500 Jews ce formează comunitățile evreiești din România. forming the Jewish community of Romania. Conducerea Federației vă adresează sincere The felicitări leadership of the Federation congratulates you pentru întregul efort concentrat for the entire effort, de concepere și edificare a acestui impozant monument, for conceiving and building this imposing monument, care se adaugă celor ridicate de-a lungul anilor added to those erected during the years la Dej, in Târgu Dej, Mureș, Târgu Mureș, Bistrița, Sfântul Bistrița, Gheorghe, Cluj-Napoca Sfântul Gheorghe, Cluj. și nu numai. and other places. Desigur, nu putem uita We are not allowed to și forget monumentele pe care evreii din România le-au ridicat la București, monuments that the Jews from Romania have built in Bucharest, Iași, Iași, Roman Roman, și în alte orașe ale and țării, other places, unde în perioada tristă a Holocaustului where during the sad period of the au Holocaust, îndurat nenumărate suferințe soldate de multe ori cu endless prețul suffering vieții. was endured. Un loc special îl ocupă autoritățile române, A special place in our thanks is taken by the Romanian centrale și authorities, județene. both central and Îmi local, permit să nominalizez din nou pe domnul primar Sabo, and I name again Mayor Sambo, care au sprijinit realizarea acestui monument. supporting this monument. Din păcate și cu regret, Unfortunately, nu pot participa fizic I can împreună not cu physically dumneavoastră la take această part memorabilă together with you ceremonie. in this memorial ceremony. De aceea folosesc calea scrisului That's why I have written to you pentru a transmite tuturor to participanților send all the participants gândurile mele bune
my thoughts of goodwill, puternice sentimente de solidaritate feelings of solidarity față de cei ce au suferit în stupida perioadă întunecată a towards Holocaustului. those who have suffered during the stupid period of the Holocaust. Fie că amintirea celor uciși mișelește May their remembrance să fie veșnic în memoria be noastră, everlasting in our în memory, gândurile și sufletele noastre. in our souls and in our thoughts. Dumnezeu să-i ocrotească și May să-i God bless odihnească. them and rest them in peace. Adresez mulțumiri, în special colegilor mei, I address thanks to my colleagues, participanți la această ceremonie, participants in this ceremony, precum și a membrilor și conducerii comunităților evreiești, as well as to the members and the care leadership la of the Jewish participă la acest community eveniment comemorativ de taking part rezonanță in this event, la inaugurarea monumentului memorial the inaugurant al Holocaustului din inauguration of municipiul the Gherla. monument of the Holocaust in Gherla. Thank you. Vă mulțumim, domnul Marcovici. Mitropolitul Clujului, Andrei Andreicut, se află în mijlocul nostru. Dacă dânsul ne-ar da onoarea să spună două cuvinte, am fi cu toți onorați. The Archbishop Andrei Andreicut from Cluj. Onorați slujitori ai Bisericii Creștine, domnilor rabini, domnule primar, Honored clergy, mayor, doamna ambasador, ambassador, domnule președinte al comunității evreiești din Gherla president of the community, și distinsă asistență. distinguished guests. Nu eram pregătit să spun un cuvânt, dar spun cu I have drag. not been prepared to hold a speech, Pentru că mă aflu aici, but I'm here în urma scrisorii pe care domnul președinte Aurel Weiner mi-a trimis-o. following a letter I have De received from the aceea President spun acum de Weiner. la început domnului care l-a reprezentat aici că îi transmit gândul nostru bun și îmbrățișarea noastră, And dânsul fiind un om our deosebit Thoughts of în, goodwill go to him as well. în legătura dintre biserica creștină și cultul In the mozaic din ties România. between the Christian and the Jewish church in Romania. Acum, dacă e să mă refer la ceea ce se întâmplă aici, With reference to what is going on here, mă voi folosi de cuvintele unui evreu, I shall use care the nouă words ne of a este Jew. foarte drag. Este vorba de Sfântul Apostol Pavel. It's the Apostle Paul. Și în epistola adresată tocmai evreilor And in the letter to the Jews, face două mențiuni, he makes two remarks. care s-au împlinit aici și pentru care îi felicităm pe cei ce au pus umărul să ridice acest monument, And for that we care să ne facă congratulate să nu uităm. those who have built this monument. Zice Sfântul Pavel așa: The Apostle Paul says, fiți recunoscători. be grateful, Fiți recunoscători celor de dinainte. Și grateful își to your continuă forefathers. gândul. And he Aduceți-vă continues. aminte de felul Remember cum și-au încheiat viața și the way urmatele they have completed their credința life, în ce they have privește followed pe their ei, faith, crezul lor, apartenența lor, their belonging, și-au plătit-o cu prețul vieții. and they have paid for those De with their aceea, life. cred că este un lucru important cel That's ce why se I think petrece, it is pentru very că acest important. monument grăiește. Because this monument speaks. Acum, Domnul Hristos, care Our după trup Lord, și El a fost evreu, who has been a Jew as well, zice la un moment dat, Says- dacă voi veți tăcea, pietrele vor striga. if you will keep silent, the stones will speak. Așa că de multe ori luați de valurile vieții acestea cu multe greutăți, many times poate că mai uităm și atunci we might pietrele forget. strigă. And in Pietrele those ne aduc situations, aminte the de ceea ce stones s-a speak petrecut and remind us of what has happened. și ne învață să fim atenți ca And teach niciodată us to să be nu attentive. să mai petreacă. So that the history cannot be repeated. Dumnezeu este Domnul vieții. The Lord is El the a Lord creat of toate life. neamurile de sub soare. He has created El ne all iubește nations, și ar vrea loves să us fie all, armonie absolută. and wishes harmony. Toate aceste atrocități All these atrocities își au rădăcina în păcat și are rooted in împotrivnică lui sin Dumnezeu. and are against the Lord. Așa că
Dumneavoastră i-ați pomenit aici pe rând pe cei ce s-au implicat, îi You have felicităm mentioned și noi all who și îl rugăm pe have done a Dumnezeu good job. We ca să ne congratulate them păzească și să and fie wish the Lord to save pace them și armonie și for the înțelegere sake of în peace, lume. harmony and understanding in the world. Vă îmbrățișăm pe toți. I wish you all the best. Doamnelor și domnilor, Ladies and gentlemen, avem în mijlocul nostru in our trei midst supraviețuitori Yes. ai Holocaustului din România. are 3 survivors of the Holocaust in Romania. Doamna Ela Fried, care a Miss fost Ella Fried, deportată în Transnistria, who has domnul, been deported to Transnistria, domnul Mihai Aizikovic, Mr. Mihai care a Zikovic, fost în detașamente de muncă în Ucraina și in labor a camp in the Ukraine, înprizonerat tot în Ucraina, și domnul Zoltan Blum, and Mr. Zoltan Blum, care este cetățean de onoare al Gherlei, who is a citizen of honor of Gerla, care după război din 1945 a trăit aici la noi în orașul Gherla has lived here since 1945, și care a fost deportat la Auschwitz and who has been deported to Auschwitz și ne-a păzit and has guarded această sinagogă the până acum. synagogue. Și sperăm că And we hope în viitor that in the future o să ne reparăm sinagoga the place și, will be rebuilt, și vom avea această clădire și pe mai departe. Aș vrea ca să invit să vină aici în I wish față to invite him to come forward. pe toți trei, domnul Aizikovic, doamna Fried, și aș ruga dacă pot să ne spună doar două cuvinte. And if they want to address you, Sigură dorința, indiferent it is my wish ce religie va fi, a toți oamenii care vor citi aici numele la oamenilor ăștia, să-l spune copiilor lor, să nu se mai întâmple. Vă mulțumesc! should tell their children this should never happen again. Thank you. Bună ziua! Mă numesc Ela Fried. My name is Ella Fried. Am venit din Israel I have come from Israel cu fiul meu Teddy with my son și fiica mea my Simona și cu nepoata mea, fiica surorii mele, care de acum a murit, Dana. and my niece. Dana. Mulțumesc pentru onoarea care am primit-o. I thank for the honor Să spun câteva cuvinte aici, to say here a few words la descoperirea monumentului on the celor inauguration of this monument. uciși în dedicated to lagărele, those killed in în crematorii și Camps. alte căi barbare crematories and barbaric acts în timpul celui de-al doilea război mondial. during the Second World War. Mulțumesc celor care au luat parte la ducerea la bun sfârșit a acestui proiect, Thank all who have contributed to this project, adică monumentul. the monument. Mama mea era din Gherla My mother was from Gerla. și o chema Tereza Herșcovici. Her name was Teresa Hershkovich. Dânsa a murit în lagărul din Transnistria, She died in Transnistria in the camp în Mogilov, în chinuri grele. in terrible suffering. Când eu de vârstă de 6 ani și sora mea de 9 ani, When I was 6 and my sister 9, am crescut singuri, we grew up on ourselves. având noroc și speranță în viață. We had luck and hope in life. Sper într-o viață mai bună I hope for a better life pentru generațiile viitoare, for the next generations, pentru nepoții noștri for our grandchildren, și pace pe pământ. and peace on earth.
Excelență, stimată, domnilor reprezentanți ai representatives diplomației, of the diplomacy, reprezentanți ai etniilor, of ethnicities, stimați prezenți, stimați frați și surori. brothers and sisters. M-am născut în Gherla I was born in Gerla la 11 ianuarie 1920. on January 11, 1920. Am avut parte să trăiesc într-o familie de oameni cinstiți, My family was one of care honest iubeau people, cinstea, corectitudinea, loving honor and correctness. și în acest spirit au And in this crescut spirit, 3 copii. 3 children grew up. Am cunoscut tot orașul Gherla. We knew the whole city, În mod deosebit, especially populația evreiască, the Jewish community, care muncea, working își dădea silință fiecare în domeniul lui în care a fost calificat. in their field of work. Și vă spun, calificat a fost și Ghidali Cizmaru, And everyone had a Calificat qualified a field fost of work. și doctorul Weiss, The bootmaker as well. despre as the care să doctor, știe că dacă vinea un bolnav sărac, îi dădea ceva medicamente dacă avea nu bani să-și cumpere medicamente. that he was even supporting his patients with medicine. Cine nu știe de familia Telechi? Who does not know the family of Teleki? Indiferent cine a fost, No matter că who a they were, sărbătorit Crăciunul we celebrated Paștele. Christmas, Easter, sau alte sărbători, or other holidays, se ducea acasă cu deseaga plină ca să sărbătorească. people went Și așa home mai erau happy to câțiva. celebrate. Eu am avut parte, am început la grădiniță, pe urmă la Haider, la școala evreiască, I have followed la școala the kindergarten and the school, primară, la liceu, câțiva ani. Și în felul acesta mi-am trăit viața de tânăr în nădejdea că vom ajunge oameni folositori societății. hopeful to become a useful Din member of the păcate, society. Unfortunately, hidoasa politică ne-a distrus pe toți, nu numai pe politics has gherleni. destroyed us all, not only those from Gerla. Multă lume, printre care în primul rând evreii. Many people, above all Jews. Eu am fost în lagăr 3 ani la unguri, am fost prins de ruși și am stat 4 ani și în 1948 până la sfârșit am venit acasă. And in 48 I came back home. Dar m-a preocupat oare exact așa cum l-a preocupat și pe domnul Klein, But it's been care îi like spun eu acum, that of Mr. Klein, whom I tell just now. mulți ani și în Yiddish se spune la fel mult șecoia. Adică Dumnezeu să-ți sporească voința. Bless your will. Ajuns acasă, aici în oraș, mi-am zis, When I returned home, I said to myself, e posibil is it possible
În acest oraș unde au trăit peste 1000 de oameni harnici, toți calificați. Calificat, vă spun, a fost și Melamedul la care am învățat. Calificați au fost toți și with so many skillful people. Singura soluție, trebuie mișcat ceva. Trebuie ajuns la marcă. The only solution is to do something. Dar pentru ăsta era un drum. Mai întâi la primărie. The first road led to the mayor. Primarul fost, bineînțeles, nu actualul, domnul. I mean the former mayor. Așa, a avut îndoiel. Was hesitating. Și pe urmă s-a acceptat, da, se poate. And finally, dar ne trebuiesc bani. Bani pentru cutare, bani pentru cutare, bani pentru... Și am spus, domnule primar, 4 fabrici care v-au rămas aici activ, sute de ateliere, sute de case, many workshops and many nu houses acoperă valoarea a 2 pietre. Were left here so they could cover the price of 2 stones. În sfârșit, finally, nu se putea. It was not possible. M-am adresat familiei Telechi. I talked to the imediat erau gata să ajute, dar they were ready to help. Așa. Văzând treaba aceasta, s-a ajuns acolo unde trebuia. And finally we got there where we had to go in the first făcut demersurile prin relații, prin cunoștințe, prin omenie și astăzi stăm lângă statuia care trebuie să vorbească și unde un om cu pioșenie, dacă vrei să depui o floricică sau o pietricică, ai unde să pui. Eu personal în biserica asta am împlinit 13 ani, adică majoratul la evrei. I have lived so many years. Nu să amintesc că primii pași m-au ajutat domnul Front Ștefan, președintele Asociației Pro-Iudaica. El m-a ajutat să vin. M-a adus cu mașina, m-a adus și m-a ajutat chiar la târguielile pe care le-am avut cu fostul primar. And they have helped me in my negotiation. M-au ajutat să continui, să nu las lucrurile. And so I continued. Și când au ajuns la domnul Klein, dumnealui repetate rânduri mi-a dat telefon să mă intereseze care e situația, dacă mai cunosc vreun nume, dacă mai e ceva. Și bineînțeles că eu tot ce știam eram gata să fac. Mai este o familie Dănuț care m-au ajutat și în final, doamna Ghiță, doamna profesoară, mi-a făcut legătura. Domnilor și domnilor, vreau să închei. La evrei sunt 5 cuvinte care se spun. Și anume, Yehe Shelumu Rabu Minshumaiu. Asta e pentru toată omenirea. That is for everybody. Și vă mulțumesc că m-ați ascultat. Vă mulțumim foarte mult. Thank you very much. Vom avea acum o parte care este un serviciu religios. Îl invit pe șefa din României, Next we have a divine service. Și prietenii noștri din Israel, Adi Manor, Ervin Lazar și Menahem Pataki, Peleg, să vină ca să facă acest serviciu religios și pe urmă vom încheia cu depunerea de coroane după serviciul religios. Suntem cu câteva minute întârziați.
We are sorry that we are a couple of minutes late. יזכור אלוהים נשמע הקדושים והטהורים שאומתו ונפש נהרגו ושנשחטו ונשרפו ושנטבעו ושנחנקו על קידוש השם בעבור שבנדרתן צדקה בעדם בשכר זה תחיינה נפשותיכם צרורות בצריך החיים איש ישמות אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה רחל ולאה עם שאר הצדיקים וצדקניות שבגן עדן ונאמר אמן. Fie ca Dumnezeu să pomenească sufletele celor sfinți și puri care au fost omorâți, uciși, măcelăriți, arși, înecați și sugrumați într-o sfințirea numelui Domnului. Prin meritul de a da tzedaka pentru amintirea sufletelor lor, ca răsplată pentru aceasta, fie ca sufletele lor să fie adăugate în buchetul vieții, împreună cu sufletele lui Abraham, Itzhak și Iacov, Sara, Rivka, Rachel și Lea, împreună cu alți drepți, bărbați și femei, în grădina Edenului și să spunem Amen. Am să fac o recitare din un anumit psalm care în Israel se recită la ceremoniile de comemorare a Holocaustului, care era acum, de fapt, acum 3 săptămâni, și la ziua comemorării a celor căzuți. Am citesc mai întâi în ebraică și pe urmă pe românește. שיר מזמור לאסף, אלוהים אל דומילך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יחמיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך ירימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא, כיבין, בנחל קישון. נשמדו באין דור, היו דומן לאדמה. שיטי מו, נדיבי מו, כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה, כל נסיכי מו. אשר אמרו, נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שיתנו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תיבר יער וכלהבת תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבהלו עדי עד ויחפרו ויאבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני,
כבודך עליון על כל הארץ. Și acum în limba română. O cântare, un psalm al lui Asaf. Dumnezeule, nu tăcea. Nu tăcea și nu te odihni. Dumnezeule, căci iată că vrăjmașii tăi se frământă și cei ce te urăsc înalță capul. Fac planuri pline de vicleșug împotriva poporului tău și se sfătuiesc împotriva celor rotiți de tine. Veniți, zic ei, să nimicim din mijlocul neamurilor, că nu se mai pomenească numele lui Israel. Se strâng toți cu o inimă, fac un legământ împotriva ta, corturile lui Edom și ismaeliții, Moabul și Hagareniții, Gebal, Amon, Amalek, filistenii cu locuitorii Tirului. Asiria se unește și ea cu ei și își împrumută brațul ei copilului Lot. Fele ca lui Madian, ca lui Sisera, ca lui Iabin, la părâul Kishon, care au fost nimiciți la Endor și au ajuns un gunoi pentru îngrășarea pământului. Căpetenilor lor, făle ca lui Oreb și Zeeb, și tuturor domnilor lor ca lui Zebach și Țalmuna, că cei zic, să punem mâna pe locuințele lui Dumnezeu. Dumnezeule, fă-i ca vârtejul de praf, ca paiul luat de vânt, ca focul care arde pădurea și ca flacăra care aprinde munții. Urmărește astfel cu furtuna ta și bagă groază în ei cu vijelia ta. Acopere-le față de rușine, ca să nu caute numele Tău, Doamne, să fie rușinați și îngroziți pe vecie, să le roșească obrazul de rușine și să piară, ca să știe că numai Tu, al cărui nume este Domnul, Tu ești cel prea înalt pe tot pământul. שוכנה במרומים, דיין אלמנות יביא יתומים, המצי מנוחה נכונה על כנפי השכינה. ממלאות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מהירים וזהירים לנשמות ששת המיליונים הורינו, אחינו ואחיותינו, רבבות רבבות אלפי ישראל, אנשים וטהר, שנהרגו שנחנקו, שנשרפו ושנקברו חיים בידי הנאצים ועוזריהם יימח שמם, ושהלכו לעולמם
על קידוש השם בעבור שאנו מתייחדים עם זכרם ומתפללים לעילוי נשמותיהם בגני עדן תהי מנוחתם לכם בנו רחמים אסירי מסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור לכם את נשמותיהם אדוני ונחלתם בזכותם מתוכי ישראל ישובו לאחוזתם והקדושים לזיכרון תמיד נגד אדוני צדקתם יבואו שלום וינוחו בשלום על משכבם ונאמר Vreau să spun că cantorul pe care l-ați auzit este născut în Gherla. Să-i fie țărâna ușoară, el nu mai este în viață. Kadish. Kadar beit kadash, shemer ba. Dalmad yurei kazutei b'mlik mepatei. V'chayekon b'mekon v'chay b'chol beit Israel. והגלה בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה וברך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לאלו מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה. דמירם בעלמה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה משמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. יעשה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. Continuăm cu depunerea coroanelor de flori. Vom începe cu primăria municipiului Gherla. The Mayor's Office of Gherla. Vor depune coroane domnul primar, Marius Sabo, și domnul viceprimar, Ioan Săseanu. Comunitatea evreilor din Gherla. Next, the Jewish community from Gherla. Domnul Alexandru Zomer și Gabriel Bunea. Instituția Prefecturii Județului Cluj. The Prefect's Office from Cluj. Guvernul României, the government of Romania, președinția IHRA, and the presidency. Guvernul României, reprezentat prin Institutul Elie Wiesel Institute, domnul Alexandru Florian și doamna Ungureanu. Guvernul Statelor Unite, reprezentat prin doamna Leslie Wise, președinta Comisiei pentru Preservarea Moștenirii Americane în Sănătate, și the Honorable Robert Wexler, domnul Robert Wexler, fost congressman în Congresul Statelor Unite ale Americii. Robert Wexler, former congressman of the Congress of the United States. Din partea Federației Române, Federației Evreiești din România,
domnul Rabbi Schaefer și domnul Markovici, Rabbi Schaefer and Mr. Markovici, din partea Guvernului Statului Israel, the government of the State of Israel, doamna Tamar Samaș, Ambassador Tamar, din partea comunității evreilor din Dej, the community of Jews from Dej, domnul Mișu Rosenberg. Dacă altcineva dorește să depună o floare sau să ridice să you are now invited to come forward with flowers or other gifts. Și cum am dorit să ascultăm melodia Avinu Malkeinu, cu care vom încheia to listen to the song which această ceremonie, the ceremony. să o ascultăm împreună pe Barbara Streisand cântând Avinu Listen to Barbara Malkeinu, Streisand. monumentul nostru This is our monument. are Avinu Malkeinu. Vă mulțumesc. Thank you.